să fac curățenie. I-am făcut, dar dacă ea face mizerie mereu, ce să-i facă? Eu să-i fac curat mereu? Asta. Deci ați făcut actele că trebuie să o lăsați să stea acolo până moare, Da. n-aveți ce faci. N-am ce să fac, da, n-am ce să fac. Că vecinii zice că du-te și că nu mai mă duci, lasă-mă, zic, eu nu sunt om să umblu pe... Că copiii ăștia mie nu se bagă. Nu sunt om să umblu pe drumuri, eu să am... Ce ori mai fi cumpărat casa aia de la ea? Păi am cumpărat locul ăla, că am și eu 3 copii, dar dacă a plecat. E unul în Spania, unul e placher, nu, n-am mai vrut să stea pe aici. Și eu am zis că am și eu copii să stea și ei pe aici, dar dacă n-am stat. E pericol de infecții. E de infecție, da? Ce să-i fac? I-am zis, păi fată, ia fac în fața mea ce că face și pe urmă și ia drumul și nu face nimic. Nimic! Eu m-am mai luat de ea de aici. Am luat-o și eu la zor, i-am dat și cu să nu mai vin cu tebe, că am mai miluit-o. Așa de rămas, ce mi-a rămas, îi dădeam și ei. Ce aveam și eu? Și zic, să nu mai calci în cutea mea, că tu nu mă ajuți cu nimic, acolo nu faci nimic, uite, toată lumea vine la mine să fac curat, toată lumea. Tu de ce nu faci? Lasă că fac. Și am agonit-o, am dat cu poarta peste picioare, până urmă n-am mai venit. Încă mi-a trimis și coci peste mine, mi-a furat niște rațe, îmi venea mereu să iau gard. Dumneavoastră sunteți doamna cu rațele care vi le-a furat. Da, venea după fiare, sărea poarta, toată... Înseamnă și că știți cine vi le-a furat rațele. Știu, dar m-am dus la poliție și... Hai, mamaie, că n-au și ei. Lasă-le să le mănânce, că nu și așa nu mâncam eu rațele alea, zic, da. Uite, mă sperie, mi-era și mie frică, toată toamna am stat cu frică. Zice, păi să-ți ia copiii un telefon. Păi să-mi ia copiii un telefon. Mi-a dat un nepot de la București un telefon. Și când e să-i vezi, îmi dai telefon că viu. Mi-a lăsat așa. I-am văzut într-o noapte, era pe la 1. Cineva venea și a stat aici, la. Am auzit. Când am venit, unul era aici și unul îl în colțul ăla. Am aprins lumina la bucătărie că se dă. Bă, hai mă! Și am spus așa capul, dar prost că am ieșit afară. Am ieșit și afară și m-am uitat și nu l-a lăsat ăsta, voia să sară. A zis, dacă e în curte, nu ieși, să nu ieși, zice, dar să vezi cu ce e îmbrăcat, să dai telefon. Să ai... Și n-au mai sărit. Care e alu murătură? Nu erau oia, să știți. Erau altcineva. Dar n-a luat ea lui murătură, dar n-a luat copil la mine. Da, pe ea acum cum o mai cheamă? Tot Mușutescu Iulia, după numele lui, da, că ea a fost cununată în primărie cu el, da? Știu. Da, a fost cununată și a rămas și... A mai avut el o sură, a venit și ea și a luat dreptul și i-a lăsat și ei 100 de metri. Procurator, că aia zicea că nu vinde, dar procurator a adus expertul. Și a venit expertul, eram acolo. Aici nu stă nimeni, că nu e loc să stați 2 persoane aici. Aici să vinde. Aici să vinde și plecați de aici. El așa a zis. Și pe urmă, Zanfir. Adică Zanfir, n-a fost de vină. Eu am fost de vină, că mi-a fost milă de ea. Că plângea. Eu unde mă duc acum? Zic, stai păi fata acolo. Încă avocatul spui că ce da, lasă. Că cât o să mai trăiască și ea? 5-6 ani, lasă. Zic, eu am lăsat-o, domnul.